vreau la 12. Nu, eu vreau să zic, dar m-a făcut Robert Noob și n-am mai zic. Hai că nu. Mă, Robert cere scuze. Nu, trebuie să-mi doneze Cere măcar scuze. gift de 2000 ca să-l iert. Zi scuze, acum zi. Să-mi doneze gift de 800 dacă vrea să-l iert. Hai că, mamă, ce bună, nu, că ies, pa. No! Dar Tipic Dima. spune, frate. What, uite-l. Spune, frate. Fuck de mii de Dar ass. spune, bă, da, eu cred că n-a făcut nimic, ca și... A făcut, hai să vezi. Bă, dar Păi, spune-mă că indicii. ce-a făcut. Mamă, ce prost că-ți dau iar bloc. Stai, unde-i butonul de bloc? Tipic Dima, na. Gata, i-am dat bloc. Cristi, te rog, Tipic spune. Dima. Îți donezi ceva dacă îmi zici. Mi-a dat Dima bloc? Nu, la Da, Andrei că am dat. nici eu nu mai aud. Mă, te rog, eu Tipic Dima, spune. na. Să zic la 12. Îmi zici tot la 12 sau pe Spune-mă 6? să-mi dea măcar anmut. Îți zic mai mult ca cât am zis cu Andrei. Bă, dacă îmi dă anmut și pula, nu îmi mă dă da. friend request o să-i zic.